Pregătește-te pentru pumnul înghețat. Tot nu sunt în stare. Ai procedat înțelept, Shao Yan. Ai prins un strop într-o găleată. A avut noroc doar cu mișcarea umbrele în mișcare. Noroc? Trebuie să exersezi ore în șir să deprinzi așa un noroc. Shao Yan are dreptate. Prea mult exercițiu te face rigid ca stejarul. Pentru a fi pregătit, trebuie să fii flexibil ca bambusul. Da, maestre. Cât despre tine, strop, Da, maestre. nu fi nerăbdător. La ce-i folosește o busolă unei mai multe care nici coada nu și-o găsește? Ești un tigru de hârtie, foarte lent, fără energie. De asta n-ai putut folosi pumnul înghețat. Dar m-am străduit, maestre. Mai străduiește-te. Acum? N-ați putea face altceva, să lupt cu sabia sau... Nu, am altceva pentru tine. A sosit timpul pentru cea mai importantă lecție. Wow, sunt sigur că e atacul dragonului. Numai cei mai buni maestri îl pot realiza. Nu. Eu cred că e dansul cocorului. Pe cât de senin, pe atât de greu. Greșiți amândoi. E curățarea sofului. Văd cenușă peste tot. Dacă nici curățarea ei nu va învăța puțină răbdare și flexibilitate, nimic nu va reuși. Nu-i corect ca noi să muncim în timp ce ceilalți se duc acasă în pauză. Asta e casa noastră, Strop. Datoria față de ea nu se termine odată cu vara. Prefer să ies, să mă exersez puțin Chitaido. Maestrul spune că Chitaido e echilibrul minții, al trupului și al sufletului. Presupune mai mult decât deprinderea de a lupta. Da, știu deja să mătur. Vreau să învăț umbra în mișcare pe care tu o știi. Haia! Ce se întâmplă? Nu știu, dar trebuie să aflăm. Repede, după mine! Ce se petrece, maestre? Cine sunt soldații ăia? Soldat Tera, monștri de lut fără minte ai generalului Buu. Sunt nici cu viață, nici fără viață. Ne atacă pentru că... O fi descoperit că dragonul auriu nu a pierit. Dragonul auriu. Dragonul auriu. O clipă, îmi amintesc. E dragonul auriu. Întruciparea părții a armoniei. Ce are el a face cu noi? N-am timp de explicații. Ascundeți-vă să nu vă vadă generalul Buu. Trebuie să rămânem să apărăm școala. Să-i trimitem pe monștri de lut la plimbare. Pleacă-te în fața Domnului și stăpânului tău, a împăratului tărâmului celor 1000 de legende, generalul Buu. Nu te supăra, dar tocmai am măturat acolo. Bătrân netrebnic, îmi vine să râs când mă gândesc că spuneam maestre. Generalul Buu a fost elev aici. Asta a fost de mult, Bu. Acum tu ești general, iar eu am rămas profesor de Chitaido. Nu-ți bate joc de mine! Nu ești doar un profesor, ci singurul care știe unde sunt elementele. Mă plătesc, Bu, dar nu știu unde sunt, așa cum nici tu nu știi. Acum trebuie să mă întorc la treabă. Bune! Astăzi te distrug împreună cu tot ce în jur. Cine e aici? Încăperea asta e plină de spirite care vor încerca să te împiedice să ne faci rău. Îndrăznești să mă ameninți? Doragon Taido! Depășita Doragon Taido! Nu se compară cu puterea tigrului! Doragon Taido! Pe maestru. Buu nu se poate pune cu cel mai bun profesor de Chitaido din țară. Acesta e sfârșitul drumului pentru tine. Iată ce cred eu despre dragonul tău auriu.
provocat. Iertați-mă, stăpâne. Promiteai atât de mult, Bu. Ai fi putut deveni un maestru înțelept dacă nu te-ar fi orbit lăcomia. Mai bine decât să fiu orbit de naivitate. Prindeți-l! Clemo, Grot, veniți aici. Ne-ați chemat, generale? Îl duceți în fortăreața mea, unde va vorbi. Ardeți tot ce este aici. Distrugeți școala asta. Nu! Ia-mă pe mine, dar lasă școala. De ce dacă le pot face pe amândouă? Nu mi-a plăcut școala. Dar ca autor! Lasă auzit! Lasă auzit pe general! Să-i dăm o lecție școlii! Nu pricep. Trebuie să ieșim de aici. Nu putem. Mânerul e înțepăriște blocat. Ăsta e doar începutul necazurilor. Dacă nu-mi spui ce vreau să știu. Trop, Shaoyan, ieșiți de acolo. Nu-ți face griji. Unde sunt eu? Nu mai fi panicată. Ce aici? Vezi? Ți-am zis să nu-ți faci griji. Uita! Scopul e prea puternic. Pe geamul ăla. Și cum ajungem sus? Scările au ars deja. Hai! Nu pot, e prea sus. Fă dansul celor 7 maimuțe. Aduce aminte de spusele maestrului. Simte liniștea, recurge la puterea ei. Să mergem. Nu o să supraviețuim. Ba da, dacă vom ateriza în acea căruță. Mai rău de atât nu se poate. Ce-ai spus asta? Acrișe. Trebuiau să fie acrișe cu ghimbi. Shaoyan, ești bine? Da, dar privește. Școala, casa noastră, s-a dus. La fel și maestrul Yun. Trebuie să facem ceva. Cum? Nu-i putem învinge pe generalul Bu și armata sa, chiar dacă i-am putea contacta pe ceilalți elevi. Maestrul zice că un purice nu poate înfrânge un câine, dar își poate salva un seamăn. O clipă. Ai născocit asta. Și ce dacă e adevărat? Trebuie să-l găsim pe purice, adică pe maestru. Cum? Generalul Bu ar putea fi oriunde. Ha? Sau chiar aici. Wow! Aia. Uită-te la balonul de pe chestia aia. O fortăreață zburătoare. Așadar, așa își transportă generalul armata. Să pornim în misiunea de salvare, înainte să o mute. Haide! O clipă, Strop. Nu am făcut un plan complet. Ce plan? Ne strecurăm prin spatele lor, îl salvăm pe maestru și ne furicăm afară. Niciun purice nu s-ar putea strecura acum acolo. Spune-mi, unde sunt elementele? Nu pot. Spune-mi sau îl pun pe grab să te facă să vorbești. Bine, generale. Îți spun unde e unul dintre elemente. Unde? Aici. El e categoric elementul foc. Știu! Eu l-am găsit. Așa mi-am dat seama că trăiesc și celelalte. Vreau să-mi spui unde se află toate elementele. Nu știu. Și spun adevărul. Foarte bine. Tu ai cerut-o. Gras, fă chestia aia îngrozitoare care îi face mereu să vorbească. Mai devreme, sau mai Nu pot să mă uit!
cred că are cine să te salveze de aici. Cum spuneam, niciun purice nu se poate strecura pe aici. Puricii nu se strecoară, ci sar. Trop, găsile! Asta nu e bună. Să găsim o altă cale. Carne de porc cu sos dulce acrișor. Cum te poți gândi la burtă în momentele astea? Agrișe! Provizii de hrană ordonate de generalul Bu. Deschideți, vă rog. Oh! Dă-i voie să văd. Arată bine. Prinde-i! Hei, tăcălit, e mâncarea generalului. Nu! Generalul Bu are propriul bucătar. Nu mai are. L-a pus în temniță pentru că a strănutat în sos. Da, ce crezi că va păzi cel care mănâncă mâncarea generalului? Ia spune-mi. Lasă-i să intre. Nu pot să cred, generale! Oricât de multe bale i-aș da, nu cedează! Și atunci, la semn de bun, dă-te jos de pe el! Știu eu cum să-l fac să vorbească. Îl prăjim puțin. Te-ai tăcălit? O scânteie poate arunca în aer balonul. Întreaga fortăreață ar porni la drum. Nu plecăm nicăieri, până nu aflu unde sunt celelalte elemente. De ce ai nevoie de ele, dacă mai ai pe mine? E o poveste lungă, Fleimo, care începe cu ziua în care eu, de unul singur, am schimbat cursul istoriei. În urmă cu 12 ani, în cea mai importantă zi a calendarului cosmic, s-a născut Dragonul Auriu. Când acesta va ocupa locul în ceruri, pacea și armonia se vor instaura în lumea întreagă. Eu știam că dacă l-aș distruge, mi-aș putea crea propriul imperiu al răului și aș instaura violența și lipsa de armonie. Deci, folosindu-mă de talentele mele, Dorataino, și de piersimuta și copacul longevidății, am doborât dragonul. Nimic nu o să mă împiedice să devin cârmuitorul timpului, să distrug tot ce mi apare în cale cu armata mea de terra invincibil. Ați făcut ceva foarte curajos. Atât de curajos încât a atacat dragonul când era mai vulnerabil și nici nu a luptat de unul singur, ci a folosit o catapultă uriașă cu care a aruncat piersicuța. Dar l-am distrus pe dragon! Dragonul a fost rănit doar. În căderea sa pe pământ s-a frânt în cele 5 elemente: pământul, apa, metalul, lemnul și, desigur, tu. Da, așadar, eu te-am creat. Acum vrea să le oprească și pe celelalte, să nu se unească și să trezească dragonul. Dacă dragonul auriu se va trezi, asta va aduce sfârșitul imperiului nostru, adică al nostru. Exact. Vreau ca bătrânul ăsta nerod să-mi spună unde sunt și celelalte elemente. Aș fi mai nerod dacă ți-ai spune. Aruncați-l în temniță. Gustul închisorii îi va slobodi limba. Ne învârtim în cerc. Este vina mea că peste tot este la fel? Așa spune intuiția bună? Nu, pentru că maestrul Iun e acolo. Bun venit în noua casă! Să te sărute puricii! Și gândacii sunt gustoși! Te așteaptă un viitor măreț, Fleimo, dar nu alături de generalul Bu. Ba da, nimeni nu-i mai bun ca el. Dacă vrei să ai parte de glorie, umblă pe calea dragonului auriu. Să mă înec cu o piersicuză? Ce grozav! Nu-l scăpa din ochi. Mă duc să mănânc ceva. Eu ce mănânc? Îți aduc un sac cu câini. Oh, bine. Îmi plac cățelușii. Cum vom trece de creatura aia? Am o idee. Oh,
carne de porc cu sos dulce afișor, orez prăjit, pârtițe de pui. Șauien, Strop, sunteți țesări. Plecați de aici în clipa asta. Numai după ce vă scoatem de aici. Nu, e mai important să vă salvați pe voi. Trebuie să vă spun ceva despre dragonul auriu. Ce-ți cauți aici? Mănânc ce ne-ai adus. Asta-i mâncarea ta. Cine a pus asta aici atunci? Așadar, dragonul auriu s-a frânt în 5 elemente. Ce legătură are asta cu noi? Hei! Strop, tu ești elementul apă. Erai mai în siguranță dacă nu știai. Dar lucrurile s-au schimbat. Ar mai trebui să știm ceva? Deocamdată nu. Momentan să nu vă lăsați prinși de generalul Bu. Opa, scuze! Prea târziu pentru sfatul ăsta. Mai multe tera la comanda mea. Ridicați-vă, războinici mei. Ridicați-vă, creatura de răului și pregătiți-vă. Să-mi spălați hainele. Nu uitați, separați rupele albe de cele colorate. Generale Bu! Generale Bu! Am găsit elementul apă. Puțin? Da? Minunat, Playmo! Știam că nu o să mă dezamăgești. Unul din elevii tăi, Ion? Nu prea bun, dacă a fost prins atât de ușor. Dăm drumul, îți arăt eu cât sunt de bun. Să-ți dau drumul! Ce fel de tiran malefic aș fi dacă i-aș da drumul prăzii mele? Dar tu? Ești și un element? Arată cumva element, Bu, de ea n-ai nevoie. Oh, ba am. Fie îmi spui unde sunt cele 3 elemente, fie fata ajunge în casă. Nu! Lasă-mi face! E doar un copil. Ia-mă pe mine. Să te iau pe tine? Te am deja! Chiar nimeni de aici nu înțelege relația captiv-captor? Puterea e doar a mea! Tu n-ai Simte liniștea. Bine. Hrănește-te cu puterea ei. Chiar merge. Sunteți victimele mele cu toții! Ba, nu suntem. Domnul înghețat. Ce vrea să facă marele și înfricoșătorul element apă să mă stropească? Omul înghețat nu se poate compara cu piara de tigru! Va fi atât de ușor. Hrănește-te cu puterea dragonului auriu. Nu pot, nu sunt destul de tare. Ba ești, Strop. Crede în puterea asta. Liniște, Ion! Nu ești la ore acum. Asta e școala mea. O voi învăța pe picătura asta ca o lecție mare. Dragon Saito! Dragon Saito! Bravo! Strop, aici! Sus-te de mine! Faceți ceva! Nu-i lăsați să scape! Fratele vostru! Prinde-te elementul apă! Îl vreau viu! Te-am prins. Haideți să plecăm de aici. Să mă ajute cineva! Poarta e acolo. Duceți-vă voi. Dacă rămân, generalul va crede că vă ascund pe aici. Vă voi da timp să vă depărtați de locul ăsta. Maestre, nu plecăm fără dumneata. Trebuie. Găsiți celelalte elemente și treziți dragonul. Numai așa, pacea se va reinstaura. Dar nu știm de unde să începem. Sau cum arată celelalte elemente. Trebuie să veniți cu noi. Ia ăsta, e ochiul dragonului. Vă va conduce. Maestre, dar Nu vă faceți griji, sunt prea valoros. Generalul nu va face rău. trebuie să fie pe aici pe undeva. Plecați înainte să vă vadă. Căile maestrului nu sunt mereu clare, dar sunt drepte.
faceți-l una cu pământul și găsiți picătura. Se îndreaptă spre fortăreață. Elementul apă precis este acolo. După el! Pe mine m-ai găsit, dar pe el niciodată. Cât de departe o fi ajuns? O să aștept să mai încerce să te salveze. Data viitoare o să fiu gata. Primo! Prinde-l! Ești la fel de nepriceput și la foc? Te arăt eu cine e nepriceput. Nu! Primo! Nu! Nu! Nerobule! Oprește gazul! Oprește gazul! Auzi asta, cumva? A reușit. Am câștigat timp. Maestrul l-a făcut pe general să plece. Privește. Hai să plecăm de aici cât mai putem. Presupun că ochiul ne va spune și încotro. Indică direcția asta. Atât? Doar atât ne spune? Cât de departe vom merge? Care ne e destinația? Nu știu, dar maestrul spunea că drumul cel mai lung... Da. Începe cu o singură... Acrișă-te poata.